Povestiri cu învățătură creștină. Bine te-am găsit! În povestirea de astăzi am să îți vorbesc despre un loc unde poți să îți aduni casă, jucării, comori câte îți dorești. Nu contează dacă ești bogat sau sărac, poți să îți trimiți acolo tot ce vrei tu. De asemenea, tot ce ai în acest loc nu se strică niciodată, iar când ajungi acolo vei putea să te bucuri de tot ce ai adunat pentru totdeauna. Atunci când vrei să semeni o plantă mai mică, mai mare sau chiar un pom, știi cum se face, da? Iei sămânța de ce plantă dorești să crească, iar când vine primăvara, sapi o gropiță, pui sămânța acolo și o acoperi cu nu prea mult pământ. O uzi din când în când și aștepți. Trec zile sau, pentru unele plante, chiar săptămâni și la un moment dat vezi că răsare. La început un vârf de frunzuliță foarte mic, apoi crește. I se vede tulpina și se tot înalță crescând ceea ce ai semănat. Te bucuri să vezi că ai obținut ceea ce doreai. Ei, dar vremea trece, poate să vină soare foarte arzător și dacă nu ai grijă să uzi planta la timp, aceasta se poate usca. De asemenea, o pot roade insectele, o poate rupe o furtună, se poate rupe din greșeala cuiva și sunt atâtea moduri în care poți să rămâi fără plantă. În același timp, multe încercări de a semăna ceva pot să fie zadarnice atunci când sămânța e moartă ori pământul nu este bun sau nu are bune condiții pentru răsărire. Dar știi de ce se întâmplă toate aceste rele? Ca să îți amintească despre ceea ce ți-am promis la început că îți voi spune. Noi nu trăim pentru totdeauna pe pământ. Creștem, ne facem oameni mari, trăim frumos, îmbătrânim și viața se duce. Și așa se întâmplă cu toate lucrurile. La un moment dat le trece viața. Plantele se uscă, hrana se strică, lucrurile se distrug, animalele mor sau se pot pierde, pot să poarte boli, jucăriile se pot strica sau le poți pierde și tot așa toate sunt bune până la o vreme, apoi se duc. Chiar și pe oameni, când știe Dumnezeu că este bine, îi face să părăsească acest corp de carne. Fiecare lasă acest trup de om, iar sufletul nostru dinăuntru merge sus lângă Dumnezeu, unde nimic nu se mai strică, iar toate lucrurile sunt veșnice și mai frumoase decât îți imaginezi. Acolo lângă Dumnezeu abia așteptăm să mergem. Va merge acolo fiecare om care ascultă de Dumnezeu și trăiește așa cum ne spune El în Biblie. Toți copiii ascultători de El și toți oamenii credincioși Lui vor merge acolo sus. Ne vom întâlni în cer toți care am ascultat de Dumnezeu și va fi mare fericire pentru totdeauna. Dar chiar dacă nu putem să luăm nimic cu noi din lumea aceasta ca să ducem acolo până să plecăm, este un mod în care putem să ne trimitem acolo lucrurile pe care le dorim. Și putem să le trimitem chiar dacă aici pe pământ nici măcar nu le avem. Trebuie să ne grăbim să trimitem în cer cât mai multe, pentru că nu știm la ce vârstă ne cheamă Dumnezeu să mergem acolo, lângă El, unde nu ne va mai fi teamă de nimic și numai ne vom bucura de atâtea lucruri pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru noi, încât acum nici nu putem să ne imaginăm, nici măcar o parte mică dintre ele.
Să zicem că într-o zi mergi pe stradă și vezi un om al străzii, poate un bătrân, pare flămând și se vede pe îmbrăcămintea lui că are mult mai puțin decât tine. Poate tu ai 2 sandvișuri în geantă. Dacă ți se face milă de el și îi dăruiești și lui unul, în momentul acela știi ce se întâmplă. Sus în cer, unde Dumnezeu ne așteaptă, automat îți pune pe locul tău ceva ce dorești să ai. Fiecare om ascultător și credincios lui Dumnezeu în această viață are pregătit în cer un loc numai al lui. Poate tu îți dorești o jucărie mașinuță care să aibă mai multe dotări. Este scumpă și nici nu o ai, sau dacă o ai, nu o poți lua cu tine acolo. Așa că îți dorești să ai una acolo, nu-i așa? Ei bine, când tu ai făcut fapta bună față de omul străzii, imediat Dumnezeu a pus acolo o mașinuță pentru tine care te așteaptă. Dumnezeu este foarte atent la toate faptele și chiar gândurile tale. Vede dacă sunt bune sau rele, iar atunci când tu te străduiești să fii totdeauna pe placul său, El nu uită niciodată să te răsplătească chiar și aici pe pământ cu ceea ce ai nevoie și întotdeauna când faci un lucru bun îți mai pune sau îți construiește ceva pe locul tău din cer. Așa se întâmplă când dai din mâncarea ta unui nevoiaș sau faci alte lucruri bune. Și mai ales când auzi la părinții tăi sau în altă parte despre o familie săracă și cu mulți copii, dar credincioasă lui Dumnezeu, atunci este bine să ai milă de ei. Așa locul tău din cer va fi îmbogățit. Ceri voie părinților tăi și poți să le dăruiești din ce ai tu. Poate ai mai multe jucării sau mai multe haine și nu le folosești pe toate. Poate tu ai mai multe dulciuri sau bani de buzunar, iar acei copilași suferă pentru că își doresc să aibă și ei ce ai tu, dar părinții lor nu au cum să le ofere așa multe. Dacă îți este milă și le dăruiești cu bucurie și lor din ce ai tu, mare bucurie faci în inima acelor copii și mare bucurie faci în inima lui Dumnezeu. Atunci Dumnezeu îți spune și mai multe lucruri din tot ce îți dorești să ai pe locul tău din cer și se ocupă și de pomi și de plante și de toate ca să fie așa de frumoase încât când ajungi acolo să fii plin de bucurie. Curg lacrimi pe fața copiilor săraci că își doresc să aibă și ei ce au alți copii. Suspină de multe ori dorindu-și să primească și ei mai multe fructe, mai multe haine, jucării, rechizite pentru școală, dulciuri, dar mereu duc lipsă. Poate de multe ori nu au nici măcar suficientă mâncare și merg seara la somn fără să se fi săturat la masă. Iar tu mergi întotdeauna cu burta plină. Dacă nu uiți să ajuți pe cei săraci, locul tău din cer se va îmbogăți, iar Dumnezeu te va binecuvânta și aici pe pământ și va avea mereu grijă de tine. Și chiar dacă și tu faci parte dintr-o familie cu mulți copii, întotdeauna este cineva care o duce mai greu și sunt mai săraci decât familia ta. Și totdeauna este alt copil care are mai puțin decât tine, iar tu poți să îl ajuți, fie că este singur la părinți, fie că are puțini sau mai mulți frați. Într-o altă zi, poate că auzi despre o bătrână sau un bătrân care sunt credincioși lui Dumnezeu, dar pe care nu are cine să îi ajute. Poți să le fii de folos.
O fetiță poate să ajute la curățenie în casă, l-a făcut mâncare, l-a așezat și spălat haine. Un băiat poate să ajute pe lângă casă, l-a vopsit, l-a făcut curățenie în curte, în grădină, în garaj, la îngrijitul animalelor. Poți să ajuți un bătrân la cărat cumpărăturile necesare. De asemenea, este frumos și răsplătit de Dumnezeu când mergi să vizitezi bătrâni sau bolnavi, acasă, la spital, și să le cânți despre Dumnezeu, să le reciți poezii creștine, să le aduci aminte că Dumnezeu ne-a pregătit fiecărui credincios câte un loc în cer care ne așteaptă. Totdeauna poți să amintești celor bolnavi că Dumnezeu este Cel care poate să dea vindecare și să le spui să nu își piardă credința și nădejdea în El. Când cineva este bolnav, de asemenea, pentru cei săraci, pentru mama ta, frații tăi, pentru ceilalți credincioși de la biserică, despre care aflăm că au vreo nevoie sau vreo problemă, și pentru oricine vezi că este nevoie, tu poți să te rogi înaintea lui Dumnezeu. Atunci Dumnezeu îți ascultă rugăciunea la momentul potrivit, după cum este bine, îi binecuvintează pe ei, dar te binecuvintează și pe tine, aici pe pământ. Și nu doar atât, dar astfel îți aduni și mai multe comori și lucruri frumoase pe locul tău din cer. La un moment dat, făcând mereu ce este bine și fapte care îi plac lui Dumnezeu, o să ți se construiască în cer și o casă. Pe cum faci fapte bune, așa se construiește. Trebuie să nu amânăm faptele bune, ca nu cumva, când mergem în cer, să nu fie gata casa și să nu avem suficiente lucruri de care să ne bucurăm acolo. Sunt multe fapte pe care le poți face în viața de pe pământ, prin care îți trimiți sus în cer multe lucruri minunate. Pe lângă ce dăruiești altora care au mai puțin decât tine, pe lângă ajutorul la muncă și în cele necesare pe care îl oferi bătrânilor sau familiilor cu copii mai mulți, mai sunt și alte lucruri frumoase și plăcute lui Dumnezeu și nouă care îi suntem credincioși, iar aceste lucruri atrag în continuare răsplata. Fii mereu atent la ce predică frații în biserică, ascultă pe tata și pe mama ce îți spun, citește în Biblie, roagă-te lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, atât pentru tine cât și pentru cei care au probleme din familia ta și cei de la biserică, și ai grijă mereu ca să gândești, să vorbești și să te comporți ca un copil educat, înțelept și cu minte. Astfel, Dumnezeu te va învăța prin fiecare dintre aceștia și îți va arăta cum să trăiești după voia sa, ca să ajungi în cer la locul pe care ți l-a pregătit și te așteaptă. Ai înțeles cum stă treaba? Așadar, trebuie să te grăbești, adună-ți cât mai multe comori acolo sus în cer, ca să ai de ce te bucura când mergi acolo. Acum ți-am pregătit o serie de întrebări prin care o să poți să înveți chiar și lucruri noi și o să-ți poți verifica cunoștințele. Alege răspunsul corect, iar dacă greșești, nu-i nicio problemă, o poți lua de la capăt. Cum sunt toate lucrurile de pe pământ? Veșnice, trecătoare, după o vreme se strică, de mare preț, scumpe, dar tari. Toate lucrurile de pe pământ sunt trecătoare, după o vreme se strică. Cum sunt toate lucrurile din cer? Trecătoare, neadevărate, adevărate, minunate și veșnice. Țin o vreme mai lungă. Lucrurile din cer sunt adevărate, minunate și veșnice.
Ce putem să luăm cu noi de pe pământ, cei care mergem în cer? Doar câteva lucruri. Doar lucrurile de valoare. Atât cât putem ține în mâini. Nimic. Cei care vom merge în cer, nu putem să luăm cu noi de pe pământ nimic. Cum putem să ne adunăm comori în cer? Plătind pe alți oameni să se roage pentru noi, furând binecuvântarea, prin credință, viață curată și făcând fapte bune, furând de la alții. În cer putem să ne adunăm comori prin credință, viață curată și făcând fapte bune. Cine va intra în cer lângă Dumnezeu? Cei născuți într-o anume confesiune sau religie. Cei care au părinți credincioși lui Dumnezeu, chiar dacă ei nu cred. Cei care cred în cuvântul lui Dumnezeu și ascultă de el. Toți oamenii. În cer lângă Dumnezeu vor intra cei care cred în cuvântul lui Dumnezeu și ascultă de el. Dacă dăruiești unui copil sărac un fruct stricat, care nu este bun de mâncat, primești răsplată în cer. Da, pentru că el nu avea nici atât. Da, dacă copilul pare mulțumit. Contează gestul. Nu, este un lucru urât și nerăsplătit de Dumnezeu. Dacă dăruiești unui copil sărac un fruct stricat, este un lucru urât și nerăsplătit de Dumnezeu. Ce fel de lucruri trebuie să dăruim altora? Lucruri stricate pe care nu le mai vrem. Nimic. Filme, jocuri și alte lucruri ce duc la păcătuire și pierderea timpului. Lucruri bune de care se pot folosi și nu sunt împotriva Bibliei. Trebuie să dăruim altora lucruri bune de care se pot folosi și nu sunt împotriva Bibliei. Pot să facă și copiii fapte bune sau numai părinții? Numai părinții pentru că au salar. Pot să facă ce vor ei fără să întrebe părinții. Pot să facă fapta bună după ce au cerut sfatul și acordul părinților. Numai când au mai multe lucruri decât colegii de clasă. Copiii pot să facă fapte bune după ce au cerut sfatul și acordul părinților. Ce înseamnă dacă nu vrei să dai nimic nimănui? Că nu ai destul pentru tine, că ești responsabil, că știi să prețuiești lucrurile pe care le ai, că ești egoist și nu crezi Biblia. Dacă nu vrei să dai nimic nimănui, înseamnă că ești egoist și nu crezi Biblia. Cui este bine să dăruim bani sau alte lucruri folositoare? Familiilor cu mulți copii care nu vor să muncească. Oricărui necunoscut care ne cere pe stradă. Bătrânilor care au deja case și bani suficienți. Celor săraci și credincioși lui Dumnezeu pe care îi cunoaștem sau despre care aflăm de la persoane de încredere. Este bine să dăruim bani sau alte lucruri folositoare celor săraci și credincioși lui Dumnezeu pe care îi cunoaștem sau despre care aflăm de la persoane de încredere. Aici se încheie materialul de astăzi, dar urmează și altele de felul acesta și chiar din alte domenii.
rămâi aproape cu un click pe butonul de abonare. De asemenea, nu învăța de unul singur, trimite și prietenilor tăi ceea ce tu ai învățat astăzi. Dumnezeu să te binecuvinteze!